Salutare lume! În acest videoclip o să vedeți cum modific eu acest amplificator audio. Deci amplificatorul ăsta a mai fost odată modificat din meniu. Uitați și voi de ce am folosit, am înlocuit tranzistorii ăștia final de aici, care sunt produși de firma NEC, tot Japan. Tranzistorii ăștia sunt mai buni ca factor beta față de cei dinainte. Așa că eu tranzistorii ăștia pe un canal vreau să modific și am să pun tranzistorii ăștia la de aici, care sunt de tip Darlington. Pentru a pune tranzistorii ăștia ați nevoie să renunț la tranzistorii ăștia finali și prefinali de aici. Da, deci aici sunt tranzistorii prefinali. Așa, deci am să dau zoom mai aproape. Uitați așa. Și alți doi sunt tranzistorii tot prefinal, care sunt dinaintea tranzistorilor ăștia. Chiar am să vă arăt și schema. Deci cam asta e schema lui. Deci uitați aici etajul final. Așa, deci ăștia doi sunt tranzistorii finali și aici sunt tranzistorii prefinali, cei driveri. Așa, deci are două rânduri, cum ar veni. Deci eu, ca să fac modificarea asta cu tranzistorii Darlington, ar trebui să scot tranzistorii ăștia de aici, ăștia 6 tranzistori. Așa, și cu tranzistorul Darlington să vin cu baza direct până la primul tranzistor de aici. Așa. Și să rămână doar rezistențele astea de putere. Dar bine că eu am să pun și varianta cu 4 tranzistori Darlington. Așa, care o să vină tot la fel cu baza direct aici. Și o să mai vină un rând de rezistențe din astea. Uitați și tranzistorii pe care vreau să-i pun. Deci ăștia sunt parametrii, ca să spun așa. Uitați specificațiile. Deci se vede că e de 150 de W, numai un singur tranzistor, deci tensiunea e mai mare. La fel și curentul. Uitați aici și factorul beta, deci cel mai mic este de 5000 și cel mai mare de 30.000. Uitați aici tipurile, deci la mine varianta care o am eu este varianta cu P. Așa, de uitați aici să vedeți, deci varianta cu P. Deci P-ul vedeți și voi între 6500 și 20.000. Deci asta mica. Așa. Uitați ce în capsula tranzistorului. Deci cam asta mă interesează pe mine. Modificarea asta am să o fac pentru a obține mai multă performanță din acest amplificator. Am observat totuși când îl folosesc în blană, radiatorul se încălzește foarte tare și la un moment dat intră în protecție. Și până nu se răcește nu iese din protecție. Așa, deci am să compar testele, am să le fac pe osciloscop și pe generator de semnal am să folosesc rezistența asta de 4 ohmi. Așa, deci prin osciloscopul ăsta o să vedeți și voi cam care este diferența de putere între un canal și celălalt, pentru că eu un canal am să-l las așa cum este și pe celălalt am să modific. Uitați și piesele din etajul de preamplificare. Așa, deci eu între timp am mai făcut niște modificări. Uitați tranzistorii ăștia 2 de aici, așa, care sunt 2SC și 2SA acolo. Am făcut partea asta de stabilizare. Am văzut că și în alte amplificatoare aveau tranzistorul ăsta de aici GFET. Așa că l-am pus și eu tranzistor GFET tot aici. Deci e exact același tip de GFET pe care l-am văzut și în alte amplificatoare. Chiar am să dau zoom să vedeți și voi modelul. Asta este modelul. Deci asta este modelul. Așa, am mai pus un 2SC1845 aici în spate pentru stabilizarea curentului. Am înlocuit tranzistorii ăștia de aici. Să vă arăt cu penseta. Ăștia de aici, ăștia doi.
Acum am să măsor factorul beta la acești tranzistori de tip Darlington. Am să-i măsor cu acest tester. Acum am conectat tranzistorul la aparat. Uitați și voi ce mi indică aici. Deci nu mi indică și cum ar fi un tranzistor Darlington, dar îmi indică și cum ar fi un tranzistor normal. Uitați aici, deci zice că are o diodă în capsulă. Nu știu de ce mi indică factorul beta de doar 60. L-am conectat pe ăsta la alt. Mă să-i dau drumul. Deci tot așa îl vedem. Deci asta este placa de bază de pe care am să iau tranzistorii. Uitați și voi, deci placa asta de bază am scos-o din această stație tip receiver cu 5 canale. Așa, deci stația asta am găsit-o în piață la Rădăuț, am luat-o cu 50 de lei. L-am întrebat pe om cam câți bați are și a spus că nu știe. Așa, deci când am băgat stația asta am prins, s-au aprins toate LED-urile astea cu galben, display-ul se vedea încet. Când dădeam să mut de pe un canal pe altul nu se întâmpla nimic, nici cu volumul, deci pur și simplu semnalul care îl trimitea din procesor pe procesorul ăsta de sunet de aici, că m-am uitat pe internet. Așa, deci procesorul ăsta nu execută niciun fel de comandă și bănuiesc că a intrat în avarie, că trebuia să aprindă beculețele alea cu albastru și el de fapt să aprind cu galben. Așa, deci am renunțat să-l mai repar, așa că am să folosesc tranzistorii ăștia pentru modificarea amplificatorului unchiul. Am încercat, deci am conectat toate firele astea, am vrut să dau semnalul direct în etajul final și funcționează. Deci o trebuie să scot tranzistorii ăștia de pe muting și să fac aici o lipitură pe mutingul de la integrat, pentru că integratele astea driver au muting. Așa, deci cam asta e treaba. Acum, după ce am montat tranzistorii finali, uitați, cam așa vine. Deci aici e intrarea, alimentarea cu minus și aici cu plus. Vedeți și aici tot la fel. Așa am dat deoparte rezistențele alea două și tranzistorii aia driver de acolo și am pus niște sârme din astea de cupru care vin pe partea cealaltă și vin direct aici unde a fost rezistența. Așa. Deci am verificat totul, acum am să-l bag în priză. Acum am să-i dau drumul. Deci până la urmă testul a eșuat. În momentul când am băgat curent în ea, a început să încingă tranzistorii ăștia și au împușcat siguranța de pe alimentare. Pe aparatul care citește consumul de curent mi-a indicat o valoare undeva de 700 de W. Deci uitați aici tranzistorii, i-am măsurat, deci numai colector-emitor ăștia s-au străpuns pe ambii. Uitați și siguranța fuzibilă de 5 A care s-a străpuns. Așa, deci am aflat și de ce s-a întâmplat treaba asta. Deci uitați și voi aici în schimb, după cum am zis eu când i-am conectat baza direct aici la 1,7 V din cauza că curentul este prea mare, așa că am pus piesa înapoi, adică am pus ăștia doi tranzistori, primii tranzistori am pus înapoi, deoarece scade curentul la 1,1 V. Eu am făcut un test mai înainte, am pus placa asta de bază înapoi pe amplificator și am măsurat curentul între baze și curentul între baze este de 2,3 V, deci între bazele la tranzistori și aici am măsurat la fel, deci după primii tranzistori, după primul etaj, ca să spun așa, are 2,2, pe urmă vine 1,2 care îi duce direct în etajul final de aici, în tranzistorii ăștia. Deci dacă măsură între baze am 1,2 V pe canalul ăsta. Așa, deci acum dacă scot altă pereche de tranzistor de aici și îi pun acolo, ar trebui să funcționeze fără nicio problemă. Uitați cam așa arată tranzistorii în interior.
Uitați și voi capsula de siliciu. Acum am scos alt rând de finali. Uitați aici i-am și montat. Așa, deci la tranzistorul ăsta nu i-am mai conectat emitorul de placă, din cauza că dacă există probleme, să zicem, iar e biasul prea mare, atunci amplificatorul o să intre în protecție. Așa, deci chestia e că dacă îl lăs așa, el o să aibă un sunet incomplet, fără acest emitor. Dar normal ar trebui să funcționeze și să încuplezi releul de protecție. Deci acum l-am băgat în priză. Am să îi dau drumul. I-am dat drumul. Uitați, deci consumul 16W. Ocupla releu. Deci dacă ocupla releu înseamnă că nu există tensiune pe ieșire. Acum am să conectez multimetru. Deci am să-l conectez între baze. Unul aici și unul aici. Uitați cât e tensiunea, deci este mai mică din cauza că am umblat la reglaj și l-am dat pe mai mic. Așa. Acum să văd dacă am tensiuni ceva pe emitori. Am să pun o tastă la masă și una pe emitor. Se pare că pe un emitor am 1,5 mV și pe celălalt am 1,7. Deci l-am atins la rezistență, uitați, deci am presat emitorul pe placă, acum tensiunea a scăzut la 1,9 mV. Așa. Consumul este la fel, deci 20 de W. Deci asta înseamnă că totul este în regulă. Acum, după ce am reglat biasul după manualul lui tehnic, adică l-am reglat la 12 mV pe rezistență, acum tensiunea între baze este de 2,39 de volți. Deci atât avea el și pe partea elaltă, adică pe celălalt kit. Deci acum am conectat osciloscopul și generatorul de semnal aici la amplificator. Acum am conectat doar canalul R, adică canalul ăsta care a fost și înainte. Acum totul am să reglez de aici din volum. Acum am să vă arăt așa comparația, să vedeți puterea care o a avut înainte și puterea care o să fie după. Deci acum am să vă arăt cam ce putere are canalul lui original și cel modificat. Încă nu e modificat în totalitate, dar am să îi pun și ceilalți doi tranzistori și am să fac alt test. Așa. Deci au ajuns la clipping. Dă o leacă mai încet, uitați, deci 24 de volți RMS și consumul la rețea de 295 de W. Acum opresc testul din cauza că vreau să fac comparația și pe partea asta la altă. Pinarii s-au încălzit. Așa. Radiatorul e călduț. Acum am să mut pe canalul ăsta modificat. Deci acum l-am conectat pe celălalt canal, canalul L. Uitați și aici scrie și pe placă. Acum am să-i dau start. Deja au apărut pe osciloscop. Am să ridic semnalul. Deci uitați și voi, merge o leacă. Poate merge, să spun așa, merge o leacă mai tare față de înainte, dar nu cu foarte mult.
cu, să spun așa, cu vreo 500 de milivolți. Capsula, ca să spun așa, încă poți țin degetul pe ea. Da, deci cam asta e performanța lui. Uitați, ajunge și la 25. Acum l-am oprit. Deci acum am să fac modificarea aia și am să pun 4 tranzistori pe un canal cu rezistenții cu tot. Și am să-i fac alt test. Până la urmă am montat acești tranzistori finali. Uitați și voi, deci 4 tranzistori finali pe un singur canal. Am făcut aici niște modificări. Acum am să vă arăt și pe partea asta de aici. Uitați, deci am montat astea două rezistenții duble. Uitați ce bine au venit acolo. Așa, deci 2 ori 22, mai bine zis 2 ori 0,22 de ohmi. Uitați ce a avut el înainte, deci a avut înainte 0,47 ohmi. Gradul de toleranță este tot cu K, deci ar însemna 10%. Cam da, de aici le-am luat. Și deci eu am conectat direct bazele, le-am conectat direct la emitorul de la tranzistor. Bineînțeles că cei cu tensiune negativă, NPN-urile tot la NPN-uri și PNP-urile tot la PNP-uri. Deci acum am să-i dau drumul. L-am pornit. Consumul este, uitați și voi, atâta consumă el. Releul ocuplat. Eu mai înainte l-am pornit și am reglat biasul. Și acum am conectat osciloscopul pe amplificator pe etajul ăsta. Acum am să-i dau drumul. Uitați, acum au apărut. Uitați și voi, deci au ajuns la 27 de volți RMS și dacă îi dau mai mult, deci ajunge aproape la clipping, 28 de volți. Așa, au ajuns să consum, uitați și voi, 360 de W, ceea ce înainte nu consuma atât. Temperatura pe tranzistorul final, deci încă mai poți ține degetul pe tranzistori. Radiatorul nu s-a încălzit deloc. Acum au început ușor să se încălzească. Deci cam ăsta ar fi pragul lui de putere. Deci cam așa arată toți tranzistorii. Uitați și voi, deci am montat totul, rezistorii de putere. Deci cam e finalizat totul. Acum am să-l bag în priză și am să reglez biasul. Așa ca să fie tot în regulă. Pe urmă am să-l pun iară pe osciloscop și am să vă arăt curentul care scade, adică am să vă arăt puterea transformatorului și cam cu cât curent mai rămâne. Până la urmă am mai depistat o problemă, deci vedeți și voi acolo au fost două diode care le-am scos acum. Deci când am măsurat cu aparatul de măsură ground-ul de la transformator cu cel de pe carcasă, mi indica că am continuitate, ceea ce nu trebuia să-mi arate chestia asta. De asta avea alea două diode. Uitați și diodele, deci una din ele este întreruptă. Așa, am să pun alte diode tot așa, la fel ca astea, sau poate chiar mai puternice. Deci asta e dioda pe care o a avut-o, GP15B. Uitați aici. Și am să-i pun în loc diodele astea două. Deci dioda asta este un RK39 și atât. Deci două bucăți identice. Deci cam așa arată cu diodele astea acum. Acum am montat totul înapoi, am montat și transformatorul ăsta, filtru.
Deci transformatorul ăsta ajută la scoaterea paraziților care îi trimite transformatorul și condensatorii ăștia atenuează frecvențele înalte. Așa, deci am înlocuit operaționalele ăștia, am pus 45-65 DD. Am făcut testul pe canalul ăsta și din păcate s-a ars, deci numai 2 tranzistori s-au ars din 4. Acum nu știu exact, poate de la acel condensator pe care l-am montat înapoi de 100 din anul, care vine pus între baze. Acum nu știu, poate și biasul nu a fost reglat cum trebuie, pentru că l-am reglat la 10 mV pe rezistor. Așa, deci acum am să fac proba pe celălalt canal, deoarece eu pe osciloscop când l-am pus în teste am văzut că avea niște artefacte din alea foarte mici. Acum am să văd dacă face la fel și pe partea altă și dacă face ori de la bias am să-l debiasez și dacă face la fel înseamnă că e de la condensatorul ăla. Până la urmă l-am lăsat numai în 2. Deci acum fac proba pe canalul ăsta unde am doar 2 tranzistori Darlington. Uitați și voi cum arată aici unda. Așa, deci am făcut proba și la cel cu 4 finali. Tot la fel îmi apar aici niște semne, niște imperfecțiuni. Exact cum mi-au apărut și pe celălalt dinainte pe care l-am ars. Așa, deci momentul când îl țineam la un volum mai mic, deci nu l-am ținut, să spun așa, l-am ținut vreo 30 de secunde și după care s-o ars. Deci pur și simplu s-o ars și o trebuie să-l opresc. Acum văd că pe o singură pereche de Darlington nu mai are probleme, uitați și voi, deci poate să meargă așa în teste până mâine, chiar dacă radiatorul se încălzește. Deci acum nu mai sunt probleme. Deci așa, după părerea mea, mi se pare că dacă ar fi să faci un amplificator cu mai mulți tranzistori Darlington, cum am vrut eu să fac aici, este un circuit instabil. Deci până la urma urmei, dacă vreți să faceți amplificatoare cu mai mulți spinali, mai degrabă cumpărați spinalii simpli fără alți tranzistori în capsulă sau mai știu eu ce. Așa, deci cu ăștia de tip Darlington, dacă vrei să faceți, nu o să iasă. Sau cel puțin dacă vreți să-l puneți în sarcini mai mari, cum am pus eu aici în 4 ohmi, nu o să aveți un randament bun și adică, da, el se comportă la fel. Adică dacă ar fi să puneți mai mulți Darlington, o să aveți și o creștere de putere mai mare și astea, numai că circuitul nu este stabil. Deci, na, oricum nu îmi pare rău că i-am ars, oricum la prețul care l-am dat pe acel amplificator, e mai mult așa. Eu am văzut pe internet foarte multe scheme cu tranzistori Darlington puși în paralel. Asta am vrut și eu să fac aici, dar se pare că nu funcționează. Eu am încercat, l-am debiasat pe canalul cu 4 și tot la fel îmi apare pe osciloscop multe chestii, impurități de genul. Deci asta înseamnă că nu funcționează. Acum, după ce am montat totul, am să-i fac proba. Am să pun melodia aia pe care am făcut-o eu. Am să o pun pe boxele astea două. Da, și voi. Deci cam așa arată boxele astea. Acum am să-i dau drumul. Cam ăsta e testul, deci da, cam ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.